ultima dată într-un carusel, nu contează câți ani ai. Azi ne dăm împreună și uităm de griji pentru câteva minute. Dacă simți că și tu ai nevoie de o pauză de la lume, clipul ăsta e pentru tine. Dă un like dacă ai fost vreodată copil, adică toți, și un subscribe. Astăzi ne vom plimba cu un ăsta, cu un carusel. Așa. Uite cum se învârte totul și sincer, parcă așa e și viața unor, nu? Total merge în cerc și te amesteșește puțin, dar dacă te lași purta de moment, chiar te simți bine. Când erai mic, caruselul părea uriaș. Acum e mic, dar senzația e la fel de tare. Nu știu cum e la tine, dar eu aveam vise mari când mă dădeam în astea. Visam că zbor, că nu există limite, că lumea e a mea și poate că încă e așa, doar că uităm uneori. Dacă ai ajuns până aici, închide ochii o secundă. Lasă sunetul vântului, muzica de fundal și plimbarea asta să-ți amintească că e ok să te mai joci, să mai visezi. Nu contează vârsta, contează cum te simți. Contează cum ne simțim. Și observăm că avem un slide ăsta, cum se numește, Magic Carpet. Jocul ăsta merge doar cu săgeata, aparent. Și scopul nostru este să ne plimbăm cu un carusel. Atât. Nu mai e mult. Adică trebuie să apăsăm pe o tastă, ori săgeată, ori W. Ia uite, scrie fan. Cine a văzut? Dacă ați observat. Bun. Ia stai să avem vreun sunet? Așa. Aproape intrăm în fan. Aproape, nu am zis acum că intrăm. New station, ok. Credeam că se vede leadboard. Leadboard-ul, adică la ce stai, da? Nu mai contează. Scrie Roblox acolo că am dat mouse-ul acolo, da, lăsăm. O, vai. Dacă vede ceva de acolo, gata, era morți. Gata, murise. RIP! Ciucanul ăla. Depinde de noroc acolo. Sper că mergem cu o viteză ok. Și clipul acesta să vă placă. Asta contează și mie îmi place clipurile când le fac. Mai ales din inimă. Pentru că clipurile astea sau să devii un YouTuber se fac din iubire. Așa, să știți că eu nu prea pot să postez clipuri de-astea așa lungi. Shorturi. Că astea, na, trebuie să te ridici din pas, să pornești PC-ul. Sau bine spun laptopul la mine. Pentru că momentan am laptop. Când o să fac și eu un cap sau mai mult, o să-mi fac PC. Ui, nouă cu de-astea, cu RTX 5090, cu ce a apărut acum, dacă știți.
Cred că știți că au apărut piesele astea care îmi ia ventilatoare de alea LCD cu mare și Silent. Lian Li se numesc alea. El are o placă Asus, rame albi, de toate albe are și el. Ceva de genul, cred că ți-ar plăcea și ție. Sau cred că v-ar plăcea și vouă. Cred că v-ar plăcea. Cine e asta, Domcia? Nu, Doamne ferește. Mă trecem pe aia. Unde noi suntem mai buni decât ea. Mă rog, lăsăm. O și să scrieți în comentarii ori la acest video, ori la un short cine a fost la Minecraft filmul. Eu am fost și... na, a fost tare. Aia, melodia aia care o fredona și Silo da lava, în Steve la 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 la. Mamosita este, știi, el? Aia care și mie mi-a rămas în minte, dacă te dui la Cineplex, e melodia în română. Da. Cine să vă abona și la mine, vă rog frumos. Mai spun o dată. Să vă abonați pentru că îmi doresc măcar 500 de abonați. Și îmi doresc cel mai mult să facem 1.000.000 de abonați. Sper că măcar în 7 ani facem și noi 1.000.000. Adică, na, o să încerc să postez în fiecare zi. Dar când o să pot și eu, o să postez și cu fața. Acum nu prea pot, din cauza la telefon. Bine că am trecut de ciocanul ăla și suntem bine. Ce bine îi. Hai că nu mai avem mult. Pe bune, atât de puțin mai avem. Mie mi se pare că e puțin. Și da, continue on the rail. Yes, Mam, ce tare a fost. Spawncast. Așezare. Cred că suntem la stația a 3-a. Habar n-am. Mi s-a părut că nu merge. Ăla primul de mergea rachetă. Ia apăs aici. Că n-are butanii de aia cum știați voi. Acum altă viață era. Deci practic acolo ne-a spawnat. Practic. Să-mi dați o notă și la skin. Am niște Adidas de ăștia, o pereche de blugi și bluză Nike. Cred că stă bine. Și ori azi postez clipul, ori mâine. Azi e miercuri, mâine e joi. Pentru că dacă îl postam pe telefon, după telefon trebuia să-l trimit pe WhatsApp. Dacă era cu webcam, trebuia să-l trimit pe WhatsApp, să mă pun și eu. Mai dura și acolo o oră
și după trebuia să aștept să se încarce. Total 5 ore. Ei, am făcut și eu ăla de Paște, da. Pot să recunosc că l-am făcut pe ăla de Paște pentru că vă iubesc, pisoiașii mei. Așa m-am gândit să vă spun, pisoiași. Așa m-am gândit ce să vă spun că, na. Dacă așa îmi place. Dar n-ați văzut că am poză cu pisică? Pe de-asta. Așa. Mă scuzați. Mă scuzați, dar am primit ceva pe WhatsApp. O să pun pe comunitate o poză cu cum aș... Ce mă? Iar scria. Scuzați. Aproape sunt la final. Uitați-vă. Ce tare, bă. Așa. Și asta. Știu. Pe bune, 900 de Robux pentru un jetpack. Mamă. În piatra aia e spawn-ul, dacă vă vine să credeți. Da, fraților, și cam asta a fost clipul. Nu uitați să dați un like și un subscribe și ne revedem la următorul episod. Pa, pa!